Salutare, dragii mei descoperitori, și bine ați venit la partea a doua a episodului cu cele mai faimoase și periculoase săbi. Dacă încă nu ați văzut partea întâi, o găsiți în descriere. Hai să vedem care sunt aceste 5 săbi. În anul 1799, Napoleon Bonaparte a devenit conducătorul militar și politic al Franței, în urma unei lovituri de stat. Napoleon purta întotdeauna pe câmpurile de bătălie un pistol și o sabie. În vara anului 2007, o sabie încrustată în aur, care a aparținut faimosului om de stat francez, a fost vândută la o licitație din Franța, pentru suma fabuloasă de 6,4 milioane de dolari. Sabia a trecut de botezul războiului, fiind folosită personal de Bonaparte în decursul mai multor bătălii. În anul 1800, Napoleon i-a făcut o cadou fratelui său cu ocazia nunții acestuia, astfel sabia a trecut ulterior din generație în generație, nepărăsind familia Bonaparte. Această unealtă a morții cu nume bizar este o faimoasă sabie care a aparținut lui Edward the Confessor, unul dintre ultimii regi anglosaxoni, înainte de cuceria normandă din anul 1066. Sabia Milei, așa se numește, nu că avea milă, are lama ruptă. Povestea legată de episodul ruperii spadei este necunoscută, dar conform miturilor medievale, vârful spadei a fost rupt de către un înger care a vrut astfel să împiedice o crimă. Sabia Milei face astăzi parte dintre bijuteriile coroanei Regatului Unit și este una dintre cele 5 săbi folosite în ceremonialurile de încoronare al regilor britanici. Arma este printre puținele care au scăpat furie lui Oliver Cromwell, celebru pentru ordinele sale de a se topi toate artefactele străvechi în căutarea oricărei fărâme de aur. Zicea el la un moment dat: topiți sfinții de pe pereți și puneți în circulație. Este cea mai veche și mai prețuită sabia islamului. Istoric vorbind, a aparținut lui Ali, nimeni altul decât vărul și ginerele profetului Mohamed. Pe baza unor dovezi istorice, Mohamed însuși i-a mânat-o lui Ali la încheierea bătăliei de la Uhud, profetul fiind impresionat de puterea și credința de care a făcut dovadă Ali. Tehnic vorbind, Zulficar este o sabie tipică Asiei de Sud-Vest, acest gen de săbii cu lama lungă și curbată fiind foarte des întâlnite în regiune pe perioada medievală. Se pare că Ali a folosit pe Zulficar la asediul orașului Mecca. Sabia este extrem de importantă pentru patrimoniul nipon, deoarece acest obiect care a atins perfecțiunea a reprezentat șogunatul în timpul perioadei Edo. Sabia a fost mânată de la șogun la șogun timp de generații. În anul 1939 a fost declarată comoară națională a Japoniei, dar a rămas în castelul Ki, aparținând familiei Tokugawa. Acesta a mânat-o împreună cu alte 14 săbi de mare valoare secției de poliție din Mejiro, iar la scurt timp, secția de poliție din Mejiro a mânat sabia sergentului american Coldy Bimo. De atunci sabia a dispărut fără urmă, iar locul unde se află în prezent este necunoscut. Carol cel Mare a fost probabil cel mai important rege francez din istorie. În perioada domniei sale, a reușit extinderea fără precedent a regatului francilor, transformându-l într-un adevărat imperiu care cuprindea o mare parte din Europa centrală și de vest. Sabia sa personală se numește Joyeuse, fiind privită ca un adevărat obiect de cult în rândul majorității ordinelor cavalerești medievale. Sabia este făurită din părți distincte asamblate în secole diferite. Mânerul sabiei indică o dată de fabricație care coincide totuși cu perioada în care a domnit Carol. A apărut în numeroase legende și documente istorice. Cronica Balfing susține că monarhul suprem al francilor s-ar fi folosit de această sabie pentru a-l decapita pe comandantul sarazin Corsuble, la fel ca și pe prietenul său bun, Ogier Danezul. Am ajuns la finalul acestui episod. Spuneți-mi voi ce alte săbii valoroase știți. Lăsați-mi răspunsul vostru în secțiunea de comentarii. Iar până mâine, nu uitați că postez în fiecare zi. Să aveți o zi incredibilă!